Nu mai respectă, nu 1000, pentru că respectați. La previziunile zilei astăzi de dimineață v-am spus așa. Venit iunie 2010, am spus adevărat. V-am spus de asemenea, a venit tăierea de 25%. Cred că ne-am spus abia de sus până jos, bani, fără a ține cont de mici, 25%, avea minus, minus 25 de lei. Rezultat, i-a rămas omului 75 de lei. După care, vine noua lege de aici. Noua lege, care de la 1-a 11, eu cel mai frumos. Spune așa, pe care al 13-lea salariu. Deci, minus al 13-lea la salariu, înseamnă 1 pe 13 din venitul anualizat, înseamnă 5.077 de bani. Am să vă las pe data asta inflația la sfârșit, ca să vă arăt în două feluri, pentru că am văzut că prima dimineață mi-am zis chestia cu venitul, cu inflația, pot să vă fac altfel. Venim așa, plus 15%, spune legea la articolul 1, că se va recupera 15% din salariul din octombrie de 75 de lei. Da? Asta înseamnă... Încercați să terminați într-un 11 lei și 25 de bani, în total 80 de lei și 48 de bani. Față de 75 de lei, omul a câștigat 5 lei și 45 de bani, adică 5,45%. Problema, tot în perioada aceasta, inflația a fost, adică puterea lui de cumpărare, a scăzut cu 1%. Îi dați 5,45, s-a pierdut tot. În realitate, el pierde 2,55% față de ceea ce a avut la sfârșitul anului 2000. Deci nu numai că nu îi se dă, dar îi se știa după calculele domnului Ștefan. Contradiceri, sigur, dacă aveți alta aritmetică, putea să rezultă că din potrivă câștigă la dublu. Continuăm după scurtă pauză. Să vedem, între timp vă gândiți dacă replice și dacă... Mă gândesc că se dă cele de multe, de dimineață, eventual cu un an. Da, revenim imediat. Este vârsta mea, dar nu am meritul care se mă arată. Nivea Chimogemus folosește coenzima Q10 care stimulează producția de colagen și reduce nivelul de țintetilor. Nivea Q10 Plus. Ai încredere în expertul antirip de la Nivea, votat de cel mai de încredere marcă de grijire a pielii din România. Iau formulă ideală, conțintă, Nivea Q10, la vârsta de cremă, soluțiile complete din magazinele noastre și alege din